Vă iubesc, dragi telespectatori, și iată-ne din nou împreună la un nou ciclu legat de istoria medicinei. Astăzi este o emisiune deosebită. Deosebită de ce? Pentru că totdeauna vorbim numai de tratamente și tratamente, remedii naturale, ce trebuie să păpăm. N-am învățat, bineînțeles că asta este la atitudinea fiecăruia dintre noi. Dar trebuie să ne gândim la un lucru, că sunt o serie întreagă de produse care astăzi putem spune că ne macină viața. Sunt fel și fel de accidente care putem spune că ne-a distrus viața. Dar oare câți dintre noi ne-am pus întrebarea, bă, ce-o fi dincolo de moarte? Poate să fie viață? Hai să vedem despre ce este vorba în această emisiune, dragi telespectatori. Primul invitat, da, este un mare profesor, doctor Constantin Dumitru Dulcan. Domnia sa este și neurolog și totodată am putea spune și un mare scriitor. Chiar în partea a doua emisiunii o să fac reclamă la una din cărțile domniei sale. Și alături de domnia sa, bineînțeles că putem și puteam să-l aduc și îl vom mai aduce, de fapt, și pe ambii. Dar pe cine credeți? Da? S-aud? Nu știți? Păi e normal de unde să știți. Dar n-ați fost în culisele emisiunii. Dragi telespectatori, alături de noi se află și domn profesor dr. Gheorghe Mecenicovski. Domnia sa a spus, domne, vreau să văd și eu și să vă spun și eu părerea mea. Și am zis, ok, cum să nu fie adevărat? Haideți să vedem și să dezvoltăm această temă. S-ar putea să o facem chiar în două episoade, pentru că este o temă atât de lungă, atât de bulversată și atâtea mărturii. Eu zic că este esențial, din ceea ce spuneți dumneavoastră, să acoperim miliardele de mărturii. Domnule doctor, ați umblat pe creier, ați discutat cu omul și înainte de a intra în moarte clinică, dar și ce a ieșit din acest impas al vieții. Da. Ați vorbit probabil cu 1001 de pacienți care au fost sub anestezie și vi s-au povestit o serie întreagă de evenimente. În cărțile dumneavoastră a scris foarte multe lucruri și frumoase și foarte interesante și aș putea spune că putem începe cu adevărată inteligența materiei, nu nota autorului. Cu ea am început, acum suntem deja da. La alte capitole. Dincolo de materie, da. Haideți să vedem ce se întâmplă cu trupul omenesc și chiar amândoi să nu vă întreb eu, pentru că sunt multe lucruri de spus și să nu vă pun la fiecare întrebare, să vorbim despre ectoplasmă, dacă există, e o proiecție pe undeva, să vorbim de astfel de lucruri, de fotoni, să vedem ce se întâmplă cu noi. Aș vrea mai întâi să fac câteva observații. Vă rog. Trebuie să precizăm în ce context se vorbește despre experiența morții clinice. Doamnelor și domnilor, sunt extrem de mulți oameni sceptici. De 2000 de ani gândim, făcând referință doar la universul fizic. Experiența morții clinice ne relevă încă un univers, universul spiritual, despre care anticii au vorbit, despre care Orientul a vorbit, au vorbit toate religiile, însă, evident, dat fiind momentul în care aceste elaborări despre universul spiritual, universul de dincolo, s-au făcut, nu era informația de care dispunem în clipa de față. Așadar, de aici vine scepticismul celor mai mulți oameni, mai ales de profesie medicală, în fața experienței morții clinice. Iată însă că experiența morții clinice nu apare singular, așa ca o curiozitate. Dați-mi voie să exprim. Începând din ultimele 25 de ani ai secolului trecut, secolului 20, apar ceea ce eu numesc un trui cognitiv, adică un mănunchi de achiziții științifice din câteva domenii care se susțin reciproc. În consecință, experiența morții clinice este susținută pe de o parte de studiile făcute și iată, am aici numai 10 profesori universitari care studiază. Atenție! Profesori universitari. Am scris în carte, le-am dat fiecare adresă și o operă, operă științifică, după cum veți vedea. Deci nu sunt niște oameni neinformați care vorbesc despre fenomen. Doi, în același moment apar, deși sunt
consfințite, conturate principiile fizicii cuantice încă din 1927 de la Copenhaga, după cum știm, de Werner Heisenberg, ele ajung în atenția publică de abia după anii 90, mai exact după 92. Și dintr-o dată, științe neurocognitive, care încep tot din 92, experiența morții clinice și principiile fizicii cuantice sapă pur și simplu, creează o fale epistemologică, adică pur și simplu, noi cei care gândeam după o logică formală aristoteliană, logica terțului exclus, 1 și cu 1 fac 2 și nu poate să facă 3, dintr-o dată suntem transferați într-un univers în care logica este a terțului inclus. 2 și cu 2 nu fac numai 4, poate să facă 5, poate să facă 10. Suntem transferați într-un univers în care o entitate cuantică, spiritul nostru, poate în același timp să fie în mai multe locuri. Deci un foton, un electron, poți să-l fotografiezi concomitent, s-a fotografiat în 3000 de locuri. Poți să comunici... O particulă. O particulă. Da. Deci o entitate cuantică. Se poate comunica la orice distanță. Se vede fără ochii anatomici. Toate astea au fost verificate și toate lucrurile sunt reale. Dar hai să luăm de la început. Deci experiența morții clinice apare într-un context în care mai multe achiziții științifice vorbesc despre același lucru. Concluziile lor susțin concluziile experiențelor morții clinice. Așadar, fenomenul începe în 1975 cu Raymond Moody, atrag atenția, el e profesor, psihiatru, făcuse mai întâi filozofia. La ora de filozofie se vorbește despre un medic al urbei locale, George Ricci, psihiatru, care a povestit că în timp ce își făcea armata, ca tânăr termen, are o pneumonie, o moarte clinică și descrie fenomenele astea. Se dedublează, pleacă, se duce la gară să-și viziteze logonica și aduce aminte că el nu are vergheta pe mână și că nu se poate duce așa, se întoarce la spital unde își vede corpul acoperit cu un cearșaf. Așa se trezește. El este foarte surprins, deși despre experiența morții clinice s-a scris încă de la Platon, totuși fenomenul nu era atât de frecvent în atenția publicului și este surprins de ceea ce îi se descrie și se apucă să adune. Și adună 50 de cazuri și scrie în 1975 Life After Life, viața după viață. Evident a fost de public primită cu un extraordinar entuziasm, dar de colegii lui cu mare scepticism. Că-s halucinații, că este o fantezie a medicului, că nu poate să fie adevărat, o mie de lucruri. Dar primul care vrea să-l contrazică, iată-l pe acest Michael Sabun, chirurg cardiolog, care a operat, operase sute de oameni pe corp și spune, domnule, eu am operat atâția oameni și n-am văzut fenomenul, de unde l-ai văzut dumneata? E bine, se apucă și studiază, tocmai ca să-l contrazică pe Raymond Moody. Rezultat. Adună peste 200 de cazuri și scrie o nouă carte care îl confirmă și nu îl infirmă. Deci toți ăștia sunt profesori. Dați-mi voie, sunt profesori cu operă științifică. Dacă este profesor cu operă științifică, pe asta o acceptăm și experiența morții clinice spune că este o fantezie, atunci eu înclin să pledez pentru profesorii universitari care sunt englezi, americani, olandezi, francezi, adică oameni al cărui prestigiu științific, competență științifică, eu personal n-aș pune la îndoială. Da, aici aș vrea ca să fac și o provocare și dacă este să mă și corectați, vă rog. Oare ne apropiem de ceea ce spunea și marele scriitor Lazarev, priviri în viitor? Și aici ar trebui să ne mai gândim la karma, tot de Lazarev. Da, și aici, la fel, la Edgar Cayce, care sub hipnoză venea și îți făcea diagnosticuri și fel și fel de lucruri. Pe mine m-a interesat foarte mult pentru că pe această esență medicina a făcut un pas important legat de hipnoză. Sunt în străinătate, nu la noi, da? Am încercat să iau personalități care cunosc fenomenul de hipnoză și de ce să nu facem și noi o educație cum fac alții. De exemplu, în Germania, în Spania, în Statele Unite sunt stomatologi care sub hipnoză, da, îți face dantura. Care e un lucru extraordinar. Domnul Raru, eu am studiat-o, am văzut-o, am supus la ea și știu ce forțe se manevrează, știu să-i explic. Da. Așa că, atenție, sunt lucruri pe care doar le-ai auzit și atunci bunul simț și regulile, metodologia științifică te obligă să spui
citesc, X a spus lucrul ăsta, nu eu, n-am experiența lui, și sunt lucruri care le-ai experimentat. Le-ai văzut cu proprii tăi ochi, propria ta minte. Atâta vreme cât știi cine ești, ești bine orientat, auto și alopsihic, se cheamă că ești un om normal psihic. Deci experiența ta e una validă. E bine, eu am experimentat enorm de multe lucruri ca să pot să vorbesc despre lucrurile astea. Astfel, nu mi-aș permite. Da. Dumneavoastră ați experimentat, domnule Mecinicoschi? Nu, eu nu am experimentat aceste stări. Dar aș vrea să spun că astăzi suntem marcați încă foarte puternic de acea gândire reducționist-mecanicist. Absolut. Reducem care... totul la chimie și fizic. Exact. Da. Aș vrea să spun că cel mai puternic fundament științific astăzi este constituit, de fapt este și cea mai dinamică, dacă vreți, parte a științei de astăzi, fizica cuantică, așa cum a spus și estimatul domn profesor. Fizica cuantică, prin teoria câmpurilor cuantice, statuează că înaintea existenței fizice a fost o existență non-fizică. Exact. Mai mult, dacă urmărim parametrii universului actual, legile universului actual, legi imuabile, ele corespund absolut condiției de a fi favorabile existenței vieții. Cu alte cuvinte, universul a fost creat pentru noi. Principiul antropic. Principiul antropic. Aveți perfectă dreptate și aici... Adică domnul profesor vrea să spună că sunt peste cel puțin 16 parametri, dar se pare că sunt vreo 35 fizici în universul ăsta, care nu s-au modificat de 16, 17, 18 mii miliarde de ani de când există universul, cu nicio centimă. O singură abatere de o miime de secundă în dreapta și în stânga, totul dispare. Da. Ori de atâtea ani să rămân constante, constante. Gândiți-vă la forța care menține toate particulele în nucleu. Dacă aia ar slăbi cu un 0,0 nu știu cât, tot universul ar fi o implozie atomică. Da. Și nu se întâmplă pentru că cineva sau ceva, o rațiune, o inteligență le menține strict în aceste limite. Da. Și aici ar trebui să ne gândim la un lucru. Thomas Edison, un materialist, da? Care a cercetat acest fenomen și a zis, stai puțin, că deasupra la ceea ce eu văd, la ceea ce mănânc, mai este și altceva. Și trebuie să ne gândim la unul dintre marii materialiști, Einstein, care pe asta, pe asta tot eu l-am îngropat. Da? Einstein ce a spus? Dom'le, aș vrea să-i cunosc gândurile lui Dumnezeu, că restul sunt detalii. Deci, niște materialiști au început să gândească subtil. Da. În principiu, energiilor sigur, subtile. Păi se poate nega, Einstein era, da. Avea o religie cosmică. Da. Nu o religie ritualică, asta e cu totul altceva. Da. Aia e cu totul. Nu nega existența unui mister, da. Lumea asta mister. Da. De fapt, vedeți, știința actuală, tocmai de aceea, nu poate explica fenomenul vieții. Pentru că viața vine de dincolo de fizică, vine de dincolo de chimie. Viața este mai mult decât fizică și chimie. Știți cum spun eu? Viața este ceva pus în materie. Este ceva pus în materie, sigur așa este. Și să continuăm raționamentul. Dumnezeu, când a făcut universul ăsta material, pe care noi îl percepem ca fiind solid, a făcut atomii. Din ce a făcut atomii? Din cuante. Cuante de energie. Cuante de energie și informație. Vedeți, întotdeauna un termen este pierdut. Informația. Da. Informația este secretul, dacă vreți, unul din marile secrete, inclusiv a fenomenului vieții. Pentru că noi... oamenii și orice ființă vie este un sistem deschis, informațional, orice sistem viu prelucrează informații. Cu evoluție antientropică, cu autoreglare, care înseamnă metabolism, homeostazie, și evoluție teleonomică. Sigur. Adică putem explica finalitate. Putem, sigur, putem explica fiecare din acești termeni, dar să revenim. Marea prăpastie... și sigur, greutatea de a interpreta mai flexibil lumea în care trăim provine din reducționismul acesta, este tocmai faptul că între lumea cuantică și lumea supracuantică atomică este o mare prăpastie. Cum a spus domnul... putem înțelege, de-aia nu înțeleg și foarte mult ori. Feynman, care a fost Feynman, da, unul a explicat dintre, fizica cuantică, super. Dintre cei mai mari profesori de fizică cuantică aveau următoarea, dacă veți, haideți să-i spunem glumă. Cu banda timpului. Da, nu, dar spune așa, zice, la cursurile mele niciun student nu înțelege nimic, la cursurile mele de teoria câmpurilor cuantice, zice.
Asta n-ar fi nimic, zice, dar mai curios este că nici eu nu înțeleg. Nici eu nu înțeleg, da. Era atât de dificilă ideea. Numai că spune așa, fizica cuantică are cel mai perfect aparat matematic. Și dacă n-ar exista acest aparat matematic, sigur, n-aș crede. Dar zice, fizica cuantică este atât de ciudată încât mintea omenească nu poate să cuprindă această ciudățenie. Și de aici mi se pare incredibil cum din niște cuante care suferă și particule, fotonii sunt în special. Da, fotonii e baza tuturor. Da? Așa că noi poate o să discutăm de biofotoni odată. Da, da. De și două acum, și de marele savant Pop care și acum, a descoperit. Albert Pop. Da? Pop. Problema este că 70. Da, fotonii ăștia nu respectă nimic din legile mecanice newtoniene. Cartezianismul. Că noi gândim în termenii cartezianismului. Da? Și întotdeauna, vedeți, știința actuală, după mine, este ceva care își capătă foarte puternic. De ce? Pentru că întotdeauna știința actuală spune și se autodeclară că este știință numai dacă poate pipăi, măsura, cântări. Și uitați unde este... Vreau să ceva la asta, da, pe ce unde este și, dacă vreți, paradoxul și nu atât paradoxul, un lucru intuitiv ușor de explicat, că știința ar trebui să ia în considerare și ceea ce încă nu putem pipăi, mirosi, cântări. Oare și așa nu mai este departe. Și o problemă de reformă universală este, din punctul este ăsta de vedere? Este schimbare de paradigmă. Da. Așa, și asta îți face foarte greu. Oare, înainte de Becquerel, da? Sau haideți să... chiar cei care au lucrat, da, radioactivitatea, așa au descoperit-o, au lucrat cu elemente radioactive. Nu simțea nimeni nimic că un bolovan emite un câmp energetic. Dacă asta este te bagă în cancer. Da, numai că exact te omora. Da. Și dacă spuneai chestia asta, zicea, păi e vrăjitorie. De ce? Pentru că încă nu puteam să măsurăm și nu puteam să punem în evidență, nu? Radiația radioactivă. E, astăzi, fizica cuantică vine și ne pune la dispoziție un instrument poate foarte puternic și care ne spune, într-adevăr, cum a spus și domnul profesor, cel care observă face parte din experiment. Deci dacă eu nu mă uit la foton, și, nu știu, fac ceva, dar dacă mă uit, eu, dacă le modific, devine particulă. Eu le modific comportarea. Da. Ce înseamnă, cu alte cuvinte, că eu aduc din neființă, în ființă, cu mintea mea, cu conștiința mea, nu cu creierul meu, printr-o, că și aici e o problemă, dintr-o așa zisă, nu, neființă, care este lumea cuantico-informațională, prin ceea ce se cheamă un colaps cuantic, aduc la ființă lumea. Cu alte cuvinte, noi trăim în lumea recreată moment de moment de noi, de fiecare noastră, creier de al nostru, de conștiința noastră realitate. Prin instrumentul creier. Da. În partea a doua emisiunii o să vreau să explicăm aceste imagini și pentru telespectatori, ca să poată să înțeleagă mai bine fenomenul. Și mai mult, deci noi suntem la nivel fizico-chimic, biologic, părem a fi material, deși din nou nu conștientizăm că suntem, dacă vreți, un ecosistem foarte complex, format din peste 60.000 de miliarde de indivizi care trăiesc în celulele noastre, care se specializează. La adevărat creier, computer așa? Putem vorbi. Și mai mult, astăzi, ce spune știința? Și să vedeți ce prostii facem noi asupra propriului nostru corp, ne luând în considerare și faptul că este un ecosistem extraordinar de complex. Pentru fiecare celulă umană eucariotă există 10 celule bacteriene procariote. Pentru fiecare genă din corpul, din cromozom, din genomul nostru, care conține cam 21.000 de gene, deci e modest, dar pentru fiecare genă umană există 100 de gene bacteriene care interacționează direct cu genomul uman. Și noi ce facem? Distrugem microflora, microbiota. Astăzi se vorbește de hologenom, adică genomul uman nu este numai genomul din cromozomii noștri, este și genomul tuturor bacteriilor care trăiesc în noi și pe pielea noastră, pe suprafața noastră. Din punctul ăsta de vedere, am putea spune că nu putem vorbi neapărat numai de ADN-ul biologic și aici ne gândim la Watson și Crick,
Și aici ne putem gândi că avem și un ADN informațional și un ADN energetic. Păi matern. Suntem trei corpuri. Da. Este implicit lucrul acesta, da. Pentru că care este, nu? Ce spune Einstein? E este egal cu MC. Lăsăm la pătrat. MC, da. Adică energia este egal cu masa. Masa când este energie, când, mai ales la nivel cuantic, niciodată nu știi. Particulele acel dualist sunt cuante, dacă îmi vor, ele sunt și... deci acea, dacă vreți, natură, ondulatorie, câmp, și acea natură solidă, care este corpuscul, discontinuă. De fapt, Schrödinger a fost primul care a arătat că lumina are această natură duală. Este în același timp și câmp, este în același timp și materie. Deși, uitați, lumina, dacă o luăm așa, acum nu ne presează. Dar lumina are, poate exista presiuni. Sunt acele dezvoltări, deocamdată science fiction, cu niște motoare fotonice, care ar fi niște, un fel de, să spunem așa, cum este antena aceasta de recepție pentru televiziune, da? Parabolică, în care lumina unei stele, lumina exercită o presiune, iar în vidul cosmic poate să imprime o viteză aproape de viteza luminii. Vedeți? Mobilizeze. Pe Pământ noi nu sezizăm lucrurile acestea. Ce vreau să spun? Că omul, în esența lui, cea mai profundă este o ființă cuantică. Este o ființă de lumină. Fiind o ființă de lumină, ce înseamnă cuantică? Acolo este, în același timp, se găsește materia și informația. Dar nimic din materie nu se poate organiza fără informație. Cum oare niște particule subelementare, cuantele, nu se organizează în quarkuri sau quarci? Informația are o sursă inteligentă. Da, cum quarcii să fac fotoni sau electroni? Cum electronii să fac atomi? De aceea spuneam că este această prăpastie și cineva spunea că când Dumnezeu a creat Universul, a creat atomii. Aici aș vrea să completez eu ce spune dumneavoastră. De ce sunt foarte mulți sceptici și nu pricep, rămân tributari unei gândiri care s-a conturat în linii generale la mijlocul secolului XIX, când s-a conturat chimia, fizica clasică, darwinismul cu... mult contestatul. Speciilor și mai departe. Atunci s-a format, de fapt s-a conturat clar bazele materialiste ale existenței lumii. Iată. Începând cu noi, Darwin încoace. Deci, știința clasică. Da. Noi toți care învățăm carte învățăm de la substanță încoace, de la molecule încoace. Dincolo de atom, este alt univers. Nu mai este universul substanțial. Noi am fost învățați de ce cultivăm o concepție materialistă. Adică, lumea e materialistă pentru că o percep prin cele 5 simțuri. Asta se percepe de la nivel molecular încoace. Dincolo de nivelul molecular, la nivel subatomic, nu mai este substanță. Materia devine câmp de energie. Acolo este o altă logică. Între logica câmpului cuantic și logica substanței este această prăpastie, această falie. De aceea aici este valabil logica noastră rațională, formală și dincolo este o altă logică, o logică matematică. Toți cei care n-am avut decât o formație clasicistă, materialistă, n-avem cum să înțelegem ce este dincolo de universul fizic. Ori, toate experiențele enunțate, și moartea clinică, și fizica cuantică, și științele neurocognitive, spun un lucru, că dincolo de noi este un univers spiritual. În consecință, de mii de ani, toate reperele noastre au făcut referință doar la universul fizic, la substanță. Există doar ceea ce simt, ce văd, ce pipăi. Ori în clipa de față știm că ceea ce vedem și pipăim nu are consistență fizică, ci este un câmp, un câmp pe care nu-l putem simți. Numai densitatea și viteza particulelor dă senzația de substanță. În și realitate... faptul că noi vibrăm într-o armonică, dacă asta este chestia, uitați, cel mai intuitiv lucru pe care spune profesor sunt undele radio. Da. Cred că toți știm ce înseamnă o cușcă Faraday. O cușcă Faraday este ceva care ecranează și prin care nu pot trece, spre exemplu, undele radio. Și să dăm exemplu unei incinte, un cup făcut din, să-i spunem, plasă de Buzău, da? Știți ce? Aia care are ochiuri așa mari, da, care da, se da. Folosește la da. Fier beton, da? Ei, omul, și plasăm acolo un om cu un aparat de radio în incinta aceasta. Omul poate să introducă mâna prin acele margăuri.
anumite unde de radio nu pot trece prin acele găuri. Nu primește nimic. Deci adică, iată că pentru acele unde, într-o cușcă, da, pentru acele unde radio, care noi nu le sezizăm undele, uitați, radio de televiziune, simțiți că trec prin noi, ele trec prin noi în momentul ăsta, da? Acele unde, pentru acele unde, golurile din plasa Sârmei nu sunt goluri, sunt plinuri. De ce? Pentru că ele nu vibrează cu aceeași lungime de undă sau într-o armonică cu acea cușcă faradă. Dar asta am putea spune, deci, că de fapt noi trăim și în baza unor coduri, la urmă. Păi da. Coduri înseamnă informație. Da. Deci totul este informație. Dar de ce vreau și insist să spun că știința de astăzi, reducționist-materialistă, reducționist, dacă vreți, carteziană, reducționist mecanicistă, este știința struțului sau care se comportă ca un struț, pentru că ceea ce nu poate să măsoare, să cântărească, să evidențieze deocamdată prin mijloacele de care dispune, spune că nu există. Este, nu este știință, este obtuzitate, este limitare, este, nu știu, orice vreți, este ignoranță, nu e știință dacă gândim așa. Păi exact, am mai fi descoperit radioactivitatea dacă gândeam că nu poate un bolovan să emită ceva care să nu simți, dar să te omoare? Dar vedeți, de când ne-am născut noi, da, am avut această manie a generațiilor să blocăm întotdeauna câte o informație. Să o blocăm, să o stocăm, ba unele s-au stocat la Pentagon, ba altele s-au stocat în arhivele Vaticanului, și așa mai de oriunde ne ducem și se stochează câte ceva. Pe aici vorba lui Sergiu Nicolaescu nu se trece. Da, vedeți, așa suntem noi oare făcuți? Pun o semn de întrebare. Și eu zic că da. Nu, sunt niște interese, acum părerea mea. Mult mai ușor este să manipulezi o minte care gândește reducționist mecanicist decât o minte deschisă, care poate să accepte, care are curiozitate, care dorește să aprofundeze. Și care spune autoritatea în alt plan decât ăsta de aici, în care unii vor să conducă, să dormi. Exact, exact. Este o amenințare. Ați înțeles? Da. Unii vor să conducă lumea. Okay. Atâta vreme cât vei gândi că există o altă entitate mai sus de ei, nu să le conducă. Nu trebuie. Pune capac să fiarbă în suc propriu. Asta e adevărul. Da. De-aia nu acceptă aceste adevăruri. Am venit pe pământ dintr-o altă dimensiune și vreau să ne relaxăm cu Niți Caiva Muzică, o melodie care cred că se potrivește foarte mult acestui conținut de idei. Și aici mă refer la Andreea Bocelli și Sarah Brighton. Și pot să vă spun foarte mult. Aș vrea să-i dau eu un ochi, să vadă și el măcar o rază de lumină. Universul însă și este o muzică. Totul este vibrație. Cosmos înseamnă armonie muzicală. Așa, să vadă lumea. Este foarte bine să căutați această carte pe la librării, pentru că trebuie să se găsească. Dacă nu, solicitați-o. Aveți vreun site undeva unde să poată să solicite? Este vers, o cărție, are toate adresele editurii, dar o găsește și în librării. Se găsește în librării, deci decât să cumpărați o mie și una de prostii, da, și să vă alimentați cu fel și fel de porcării, mai degrabă alimentați-vă spiritual cu mintea de dincolo. Haideți să trecem în partea a doua emisiunii. Avem Marius să pregătești imagini respective, vreau filmul să-l dai de la capăt și să vedem ce se întâmplă, persoana operată și așa mai departe, cum ajunge într-o altă dimensiune, să le explicăm telespectatorilor și pe această grafică, încât în felul ăsta e mai ușor să înțelegem. Nu numai profesioniștii, nu știu dacă există profesionist în domeniul ăsta, în lumea de dincolo, ba, sunt, nu? Care să se ocupe numai de domeniul ăsta, nu? Nu? Dar s-au ocupat mulți profesori. S-au ocupat. Bun. Perfect. Și în felul ăsta să vedem încât și ne gândim încă din antichitate, unii când mureau, neamurile jucau, dansau, erau fericite. Era un mesaj probabil de dincolo. Iar alții, nu? Când a murit cineva, la fel, chiar și la noi, stai, plângi, jale mare. Eu am mai spus odată într-o emisiune și interes această idee că, de fapt, nu moartea este urâtă, ci boala, pentru că ea te chinuie, te schimonosește și așa mai departe, te face să suferi. Și la un moment dat, mulți spun, bă, dă m-ar lua Dumnezeu. Da? O vorbă mare la sfârșit de drum.
Da, uitați, avem aici niște imagini. Marius, să dai în prim plan. Acolo. Da, să dai în prim plan, te rog, imaginile. Da? Ca să le putem comenta. Ca să le putem comenta, deci... Nu prea vedem în spate. Da, Marius, chiar dă în prim plan să nu ne mai vedem noi în speț, să vedem, să avem o imagine cât mai complex. Da, vedem aici, suntem într-un spital, vedem că s-au întâmplat atâtea accidente, să intervine chirurgical asupra omului și la urma urmei vedem ceea ce se întâmplă de dincolo. Da? În lumea de dincolo. Mulți spun că, de fapt, aceste stări ale pacienților sau ale persoanelor se datorează mai mult endorfinelor și dopaminei. Oare așa o fi? Dați voie să explic. Vă rog. Deci, evident că aflați în fața acestui fenomen atât de curios, atât de ciudat și de greu de explicat. Uitați aici și o extracorporalizare, da. Da? O să vorbim și de ea. Deci, murit, că nu putem să luăm organe de la un om viu să salvăm alt viu, asta face o crimă. Vă dați seama ce riguroase criterii trebuie să avem în clipa în care noi declarăm un om mort. În consecință, cu aceleași mici să studia, s-a văzut că electrocefalograma lui, deci activitatea electrică a creierului, este zero în momentul ăsta. Potențialele de trunchi cerebral sunt zero, care sunt ultimele celule care mor. E bine, creierul este exclus, nu are nici ischemie, nu mai se câte nici substanță. Doi, dacă lucrul ăsta s-ar ține de creier și ar fi alucinații, nu pot ca toți oamenii, s-au făcut un model general, să aibă să vadă aceleași scene. Fiecare ar avea halucinațiile lui. Dar creierul nu mai funcționează, deci consecință nu e halucinație. S-a zis că este o migrenă. Creierul nu funcționează, nu este nici migrenă, s-a zis că este epilepsie, nici atât. S-au făcut unele excitații pe anumite zone din lobul temporal și s-au reușit într-adevăr să se facă dedublări, adică omul să se vadă în altă poziție. Dar numai atât. Ori, oameni care viața lor n-au văzut niciodată, în momentul în care se transplantează în alt plan, deci în planul spiritual pur sau al acestei conștiințe, în clipa aia îi văd tot ce se întâmplă în habitacul lor și la multe alte distanțe. Oamenii ăștia văd un tunel. Acest tunel este descris de Einstein, Podolsky. Sunt tunelele, dacă vreți, din găurile negre, dintre universuri. Se întâlnesc cu ființe decedate anterior acolo. Au un film retrospectiv al întregii lor vieți în care este viața lor și nu are oricui. Dincolo de asta, oamenii ăștia se întorc de acolo, care sunt întorși, vindecați de diverse boli. Vedem aici o decorporalizare. Să știți că și eu am trăit odată în viața mea lucrul ăsta. Era noaptea, se petrecea, probabil că de aceste decorporalizări, acum nici eu nu știu, n-am citit atât de mult, dacă sunt numai noaptea sau și în cursul zilei. Oricând, nu. Sigur, deci oricând. Da, ce legătură cu noaptea. Și m-am detașat de trup, am venit cu fața în jos, exact cum se arată acolo în imagine, da? Și am fost conștient. Deci, atenție, eram conștient că m-am îndepărtat, mi-am văzut trupul și mi-am zis să nu ajung pe șifonier, am conștientizat și am revenit în trup și spun lui nevastă mea, băi, m-am decorporalizat. Ce am gândit în acele secunde? Domnule, dacă mă descorporalizez și să rupe firul de argint, o să vedem și cu firul de argint în această emisiune, zice, s-ar putea să mor. Și zic, nu am educația respectivă, nu sunt citit și atunci mi-a venit în cap ce educație yoginilor, pentru că yoginii la ședințele lor discută de stările astea și atunci aveam viziunea cui? Lui Hajdău. Da. Mi-a venit odată așa. Zic, opa! Da. Păi da, le poți întâlni. Vreau să comentez două lucruri la noastră. Unu. Da. Imaginea aia, chiar dacă el a suferit în timpul vieții un accident și o mână sau un picior au fost îndepărtate chirurgical, acolo corpul este complet. Deci este conturul corpului complet. Energetic, informațional. Absolut. În medicină, o secundă, în medicină este cunoscut membru fantom. Eu am mai spus o chestie, lucram la clinică privată și a fost un scandal acolo și spunea cineva că după operație mai avea o problemă la tiroidă și am zis, domne, operația este foarte bine executată. Și ceea ce se întâmplă, zic, în medicină e recunoscut piciorul fantomă. Da? Adică ai acelea senzații ca și când ai avea... Da, unii le vorțesc în timpul somnului. Și aici cred că este chiar o culpă în medicina alopată. De ce? Și ea avea aceleași probleme după ce i s-a amputat tiroida. Iar eu, cu medicul care
îi făcuse ablația, operația, da? Toți eram pe ușa și am spus, domnule, dacă există în medicină piciorul fantomă, există această problemă pe fiecare organ în parte amputat. Sunt câmpurile acelea morfogenetice. Exact. Care... Și atunci al abia a spus, bă, bravo, excelent! Și avocatul care venise, că era soțul avocat, a zice, domne, știți că asta e o problemă de meditat? De ce nu se schimbă în manualul de medicină numai problema sindromul piciorului fantomă și să nu se spune pe la domn, dar câte nu se spun în medicină? Oho. Câte nu se spun? Iar medicina, o secundă, am spus, se mai face și pe bază de logică. Emisfera stângă. Și de intuiție, intuiție pe dreapta, nu? De intuiție, asta de este. Haideți, dacă îmi permiteți să spun ceva. Toată viața asta mi-am dorit. Nu, care s-ar putea... Și până completare la acest. Vă rog, da. S-ar putea să îi șocheze pe mulți. Și mai ales pe cei care lucrează în domeniul biologiei, medicinei. Aș îndrăzi să spun că încă biologia, iar medicina este biologia omului, deci biologia și medicina încă nu sunt științe. De ce nu sunt științe încă? Pentru că spre deosebire de chimie, unde poți să iei sodiu și clor să faci sodiu, să faci natru clor sare, sau să o pui într-o baie de electroliză din nou să faci sodiu și clor, biologia și medicina nu știu ce este fenomenul vieții. Cu alte cuvinte, dacă acum am omorât o ființă, o muscă, poate cineva să-i redea viața că e o muscă, dar nu poate să redea viața unei bacterii, deci unei ființe unicelulare, procariote. Deci nu știm ce este viața. Și de asta spun, viața vine de dincolo, de fizică, de chimie. Vreau să vă completez ceva care spune minunat, adică completare minunat ce spuneți dumneavoastră. Dacă gândirea noastră ar fi chimie, cum zicem noi totul la chimie și fizică, atunci pun un acid și o bază, rezultă o sare. Dacă gândirea mea ar fi asta, atunci aș avea o gândire univectorială. Plec de acid, plec de la acid și bază și ajung la sare. Și toată gândirea mea ar fi într-un singur sens, univectorială. Ori, eu mă pot duce, nu mai vreau, mă întorc, mă răzgândesc. Ce facem? Compunem, descompunem mereu de toate lucrurile astea? În fiziologic, toți biocurenții au un singur sens, sunt univectorial. Dar gândirea mea este absolut plurivectorială. Și atunci, fractală, chiar. Unde e baza chimică? Sigur. Domn profesor, mai mult sunt experiențe și dumneavoastră puteți să confirmați sau să infirmați în perimetrul morții biologice sau, mai bine zis, al morții clinice și a trebuit să explicăm. Moartea biologică este moartea definitivă. Definitivă, în timp ce alta are... Moartea clinică, sigur, este acea perioadă, nu? În care încă mai poți reveni pe pământ, să ne exprimăm da, așa. Încă mai ai dreptul la viață. Încă ai dreptul la viața de pe pământ. De pe pământ, da, evident că și alta e dincolo. Și sunt descrieri ale celor care au trăit astfel de experiențe în perimetrul morții clinice, sigur, care sunt decuplați, creierul este decuplat de la toate funcțiile vitale. Da. Dar atunci cum ne explicăm că acel care are creierul pur și simplu decuplat, fără semne vitale, nu? Cum dumneavoastră puteți să confirmați lucrul ăsta, acele reîntors la viața de pe pământ, explică că a văzut o echipă cum de medici. Nici nevăzătorii din naștere văd. Cu ce văd? Da, da, numai puțin. Și acel cineva care practic, să spunem, receptorii lui, simțurile lui nu mai funcționează. Nu mai simțul mirosului, simțul văzului, simțul auzului. Nu funcționează. Cu ce au văzut ei pe cei care fac acolo diferite manevre și explică complet ce cum au fost îmbrăcați și ce au vorbit și ce au făcut. Aici oare... Pentru că... Cu ce văd? Cu ce aud? Cu ce? Explicația. Pentru că moartea clinică este o experiență a conștiinței. Ea se detașează de corp. Deci nu gândim cu creierul, conștiința este deasupra creierului. Ceea ce religia a numit... Partea nevăzută este cea care ne controlează. Ceea ce religia a numit suflet, de fapt, este un corp spiritual cu conștiință. Ea experimentează, ea vede, pentru că n-am nicio explicație când omul e nevăzător din naștere și vede în jurul lui tot. Da. Domn profesor, dar uitați, un lucru zic eu și mai clar. Acum 50 de ani, chiar încă acum 50 de ani, medicina alopată, vestică, foarte avansată, luam de râdere medicina chinezească tradițională. Da, și acum mai la modă peste tot. Nu mai puțin, da. Și ziceau, cum să existe? Ce puncte de apă, ce meridiane? Da? Iată, astăzi e atât de simplu
să localizezi un punct de acupunctură și meridianele energetice. Da. Și nimeni nu mai are îndrăznire. Mai mult deși nu le se figurează prin bioluminescență, și... vezi o lumină. Domn profesor, dar da. Mai mult, ca dacă vreți, și mai, cum se spune, cutremurător este faptul că acum 5.000 de ani, 4-5.000 de ani, știau lucrurile astea. Și, de fapt, sunt în timp cuantic. Problema este așa că acei oameni de acum 5.000 de ani, cum au putut să pună punctele de acupunctură exact unde au fost detectate astăzi? Deci nu sunt în altă parte. Deci sunt unde au fost puse acum 5.000 de ani. Știți de unde? Și fără atâta carte. Da? Păi cum nu, se face știau, acum? Și fără... știau carte toți. Da? Omul, de când s-a născut, avea un câmp extrasenzorial mult mai dezvoltat decât îl are acum. Alimentația, distrugerea naturii i-a redus în dimensiune această capacitate. Iar oamenii atunci erau nativi, exact cum sunt cântăreți nativi, și atunci ăia își alegeau și punctele astea energetice pentru că erau mai detașați de partea materială decât suntem noi la ora actuală. Da, de fapt este un lucru clar. Omul modern nu mai are introspecție, adică nu mai este atent la semnalele pe care le dă. Eu epoca adamică, erau foarte aproape de sursă. Da. Domnule profesor. Vreau ceva să vă completez apropo de asta, încă e util pentru ascultătorii noștri. În momentul în care el se decorporalizează, el vede și aude tot ce se întâmplă în jur. Este extrem de important ca oamenii din jurul unui decedat să nu spună orice, să nu se comporte oricum. Pentru deci că ai demnitate absolut, în jur. Ei aud și văd. Noi nu-i vedem pe ei, pentru că ei în clipa aia sunt formă non-fizică. Să înțelegem ceea ce se detașează, trece în alt plan non-fizic. Nu este supus legilor gravitației. De aia să-și ridică, de aia trec prin pereți, prin plumb, prin tot ce vrei, prin cușca, farade, cum spunea domnul. Sunt entități non-fizice, că nu se supun legilor gravitației. Putem să facem o comparație și chiar încerc scuze că vă întrerup. Noi suntem, am spus, un fel de biocomputer. Cu toții știu, și mai ales tinerii, că un computer are două părți. Hardware, care e... Da, și software. Da? Și software. Software este subtil, nu-l vezi. Dar cine animă hardware-ul? Software-ul, care nu se vede, care este subtil. Și noi avem un hardware care este corpul ăsta biologic, făcut din, dacă vreți, și care putem să le explicăm, fizic, chimic. Da. Dar software-ul nu mai putem explica. Așa, corect, și, corect. De fapt, creierul este în slujba conștiinței, care nu este, dacă vreți, în accepțiunea asta materială. Este materială, dar sub altă formă, sub formă de subtilă, subtilă de câmpuri. Deci avem un câmp, avem un corp, ăsta hardware, care este, îl vedem și putem să-l simțim cu toții, dar avem și un corp subtil, energetico-informațional, care nu-l putem vedea. Problema este, deci fac un amestec de idei și poate aici iese și sufletul. Nu? Dacă problema vreți este... să numiți așa, poate că sigur, putem să-l numim și suflet. Și aici aș vrea că mi-ați făcut o provocare legat de orbi. Da? Oamenii care nu văd, n-au văzut niciodată. Oare, de să mă corectați, este o logică a mea. Oare nu li se datorează problema legată de glanda pineală, de acele microcristale de magnetită, și aici trebuie să mergem în esența lui Mesmer, care el a combinat medicina alopată, el fiind preot, da? Și știți, nu știu dacă știți istoria lui, a decedat nevastă, s-a căsătorit cu altcineva care era bogată, decedase și soțul celelalte și aia l-a ajutat să facă facultatea de medicină și a făcut o combinație între partea spirituală și partea materială. L-au hăituit și francezii, și englezii, și austriecii, nemții, iar în final, când el a murit post-mortem, i-au pregătit catedra de mesmerianism sau nu știu. Mesmerism, da. Oare nu poate să fie legate tocmai aceste simțuri s-au dezvoltat? Deci vă refer la glanda ipofiză care conține într-adevăr niște particule ca și otoconele din organului cortic din ureche. Cristale care au capacitatea ca în prezența unui câmp electric, electromagnetic, să emită lumină. Devin luminiscente. Glanda ipofiză se pare că este legată de spiritualitate. Al treilea ochi. Al treilea pineal, ochi. Magnetismul animal. Aici exact, exact. Eu am fost de august la chinez și nu numai eu, câțiva, ei puteau să provoace să vezi cel de al treilea ochi
pur și simplu prin energia lor. Acolo simțeai energia asta fizică la simplă atingere. Erau oameni antrenați, evident, nu oricum. Și într-adevăr se vede ceva extraordinar. Toate aceste fractalele care le vezi dumneavoastră, ca un, așa ca un câmp vizual de ochi, cu o viteză colosală. Și îl vezi exact aici. Ochii sunt închiși. Deci vezi dincolo de, dincolo de ochii fizici. Numai că în moartea clinică, detașarea corpului spiritual la distanță, creierul nu mai este funcțional, deci nici epifiza. Epifiza funcționează doar când este corpul, creierul prezent. O secundă, domn profesor, și cu fontanela, care, nu, în momentul nașterii, fontanela aceasta, sub care se află epifiza, deci este o, un fel de breșă, o gaură în, în dar craniu. Dar dacă fontanela asta se închide mai la bătrânețe? Se spune că este un semn de înțelepciune, de, de, de om care poate evolua și cam la ce spiritual vârstă se poate... Suntem unicate. Deci lucrurile sunt... Nu, nu între deci, și între, că nu putem da parametri, că doi gemeni în aceeași placetă, doi gemeni siamezi, sunt unici între ei. Chiar dacă monovitelini, sunt dacă spuneți. Dar zic 23, 24, 25, 30 de ani? La unii niciodată. Perfect. Asta e foarte bine atunci. Nu știu. Hai să completăm cu ceva, că e important de ce spuneți dumneavoastră. Deci vederea celor care se detașează de corpul fizic este o vedere panoramică. Ei văd și în față, și în lateral, și în spate. Ori cu ochiul anatomic, noi nu vedem decât în față. Nu 360 de grade. Deci au fost studiați mulți nevăzători de către un psiholog, de Ken Ring, în situațiile de genul ăsta și vederea lui este o vedere cu spiritul. Păi conștiința este panoramică, este peste tot. Omul se poate deplasa la simpla voință, simplu gând, unde vrea, mii de kilometri distanță, aproape instantaneu. Instantaneu. Vede ceva, aude discuții la mii de kilometri distanță. Sigur că dacă spui un om care este limitat la gândire rațională, o să spună că sunt nebunii. Dar sunt experiențe concrete, dovedite, demonstrate. Că, dacă omul, de unde știm lucrul ăsta? Păi ea spune asta și, uite, eu am văzut pe fratele meu plecând de la 1000 de kilometri distanță luând avionul. Și povestește tot ce a făcut și ce a gândit. Mai mult de atâta ce vrei. Da. Și ăla confirmă. Da. Marius, te rog să-mi spui dacă ai pregătit filmul cu acea mărturie, da? Să luați atunci banda de acolo din față, burtiera, da? Este un film cu traducere și apoi să discutăm puțin pe baza acelui film. Și Marius, te rog să mai dai imagine pe măiar în prim plan, să mai facem comentarii. Da. Vedeți, lumea de dincolo e foarte necunoscută pentru noi. Va fi foarte curând cunoscută. Da. Și atunci nu putem spune că va mai fi paranormal, anormal, ci va fi foarte normal. Absolut tot e normal. Asta este problema. Da. Deci luați burtiera de acolo. Am aici filmul în plasmă. Ăsta e filmulețul. Da, te rog, da. They decided to kill me. That's how I got into another dimension of my life. I was standing on the sidewalk, ready to depart to New York, waiting for a cab, when a car ran on the sidewalk and hit me. I flew 10 meters and I fell and then ran. The car runs over me. My friends and relatives took me to hospital and the hospital staff, friends of mine, and two other professors declared me dead. They put me in morgue, in a freezer, and 3 days later, they took me out on Monday. It was Friday night, and on Monday morning, they began my autopsy. And these 3 days being out of my body, seeing everything what was happening around, seeing myself, my body, seeing my birth, my parents, my wife, my child, my friends. I saw their thoughts. I saw what they were thinking, how their thought moved from one to another dimension. It was incredible experience. I was in darkness, in total darkness, and this darkness was pressing. This darkness existed not beyond, but existed within. What I want to say is that darkness was pressing, and I was in the middle of this sphere,
And I didn't understand why and how this darkness existed. Where was I? And I understood I didn't have a body because I didn't feel it. But then I thought about light. I went through that little hall into light. But light was more powerful, more burning. I mean, you cannot compare it to anything. No word can explain it. And this light was so burning and going through flesh. But I didn't have a body. That was the most interesting part. And I was scared of that light. I thought, where is that hall to darkness, go to shade, to save myself from this light? What is that light? I don't know. I mean, you can be called light of God. You can be called light of life. But light is light and darkness is darkness. And then, as a psychiatrist and scientist, I didn't think about that. The only thing was that I was in light. We were not raised in godly way. You know, Soviet Union, we didn't go to church. We didn't have... There were people who went, but they were some kind of limited people. We thought, I mean, we thought they didn't know better that there is no God. But during that 3 days being in morgue, in freezer, changed all my life. To begin the autopsy, they began to cut my chest. That was the first incision. Then I opened eyes. So when I opened eyes and he saw the pupils were convulsing, becoming smaller, to say simply. He saw that it was reacting on light. It means it's life. And they put me back into hospital and began resuscitation. My lungs were collapsed for many time. I mean, long time. I was on respirator for 90 days. I mean, it's not that it happened fast, but the life came back. And what they discovered was that life was there during the autopsy, but it wasn't that all organs worked. I mean, it was hard work for 9 months being under the recovery. It didn't happen immediately. I mean, the life was there, but it doesn't mean that I could survive if not doctors who helped me to regenerate my health and organs. When I came to life back, a lot of different experiences happened, and I experienced a lot of rejection, a lot of fight with the reality of others, but nothing could change my mind. I knew my destination. Ne întoarcem la oile noastre. Haideți să comentăm pe acest film. În primul rând. Pe mine m-a captivat. Da. Dar el e om de știință și el recunoaște. Da. Dar vă dau exemplu altuia. Acestui neurochirurg de la Harvard și cercetător care are o meningoencefalită purulentă, stă o săptămână întreagă în comă și revine 1 la 1 milion dacă revine și absolut la normal când creierul a stat în puroi. Nimeni nu mai revine complet. El și-a revenit complet. Asta spune și el. Zdrobit, călcat de mașină, el revine la viață, chiar dacă recuperarea dura multă vreță. Toți care chiar dacă a stat 3 zile... Exact. La refrigerator. Asta, nicăieri un creier peste 3-5 minute nu mai revine dacă rămâne fără sânge. Cei care au moarte clinică, nu știm cât durează experiența lor, dar în tot cazul cu mult mai mult de 3 minute. Ăștia îți revin. Deci toți care vin de acolo vin vindecați odată. El spune următorul lucru, m-am confruntat cu mulți, pentru că vine complet transformat spiritual. Și lumea nu o secundă, vorbiți prea repede și rămân în urmă cu idei. A spus că cei care au depășesc 3 minute sau 5, da. Dăm da. Și noi așa, din burtă, da, ca teorie, ca sigur. Fenomen. Da. Noi mai devreme și o să mai arătăm și acum, Mariu, să pui în prim plan, să vadă telespectatorii, da. Vorbim de acel fir de argint, da? Cordon obilic. Metaforic, nu e. Metaforic, un cordon de argint. Cordonul, cordon da. De argint îi spun. Cordonul. Că lui e lucios. Deci înseamnă că el... S-a obturat, s-a tăiat, s-a rupt, da? Și atunci s-a desprins câmpul energetic de matrice, de nu, partea... Nu. Cum? Când se taie, nu mai revine. Păi, eu asta vreau ca să le explicăm. Deci, cordonul ăla între corp, s-a întins. Cordonul ăla între corpul fizic și corpul spiritual care pleacă, sau sufletul, dacă vreți, în accepție religioasă, da. La cei care se întorc, rămâne absolut intact. În da. Momentul când se rupe, el nu se mai întoarce niciodată. Aia e legătura noastră a spiritului cu corpul. O secundă. Și în momentul respectiv când s-a rupt acel cordon de trup,
atunci poți să intri în acel tunel? Da, sigur. Păi după aia urmează tunelul. Toți spun asta. Asta urmează tunelul. Și cei care am discutat eu, am cunoscut, la fel mi-au spus. Concret. Deci, eu, uneori e luminos, e un șablon, ca să spunem așa. Absolut. Uneori e luminos, alteori e întunecos, dar întotdeauna însoțește cineva. Sau iau sentimentul că te să ajungă dincolo. Întunecos când intri în iad? Nu, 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 nu. Așa-l văd unii. Unii îl văd cu lumină, alții fără. Interesant este, nu, că și medicinele vechi, antice, da, să le spunem așa, nu? Au pus această chakră, cea mai importantă a lotusului, deasupra epifizei. A ochiului. Uitați, avem aici o secundă, avem proiecția aici. Uite, asta e cordonul de argint. Acum eu vă spun un lucru. Și pentru veta mea și pentru alții ca veta mea, putem să spunem că această despărțire de corp, acest fir magic, țin kilometri și kilometri sau are o anumită... Asta e problema pentru univers? Păi asta puneți dumneavoastră întrebare. E problema mea și pentru telespectator. Asta puneți dumneavoastră. Poate să întinde la infinit, la infinit. Dacă inteligența supremă vrea. Deci are kilometraje dat peste cap. Sigur că da. Păi, da? În primul rând, nu se duc unde credeți dumneavoastră. Planul de dincolo uneori este, începe de la 2 metri, spun unii, până la infinit. Deci ei sunt într-o poate să... Și de suflet când vorbim? Păi asta e corpul spiritual sau suflet. Corpul spiritual. Este ceea ce se detașează, ce se decorporalizează. O secundă. Care este nou în fizic, de-aia se înalți. Da. E normal. Am și spus la... Îi dau un răspuns colegului meu legat de frecvență, dar noi am vorbit că sunt niște coduri, da. Problema care mă frapează foarte mult și aș vrea ca să o dezlușim. Problema este că dacă ajungi într-o anumită dimensiune, poți să-ți clasifici raiul și iadul din punctul ăsta de vedere. Adică Dumnezeu te duce, da? Sau sufletul pleacă din noi. Vorbim și de asta dacă vreți. Da? Dacă sufletul pleacă din noi și se duce într-o anumită dimensiune, da? Și în raport de lungime ai problema de rai și iad. Eu cred că iadul este pe pământ, în opinia mea. Eu aș vrea puțin să discutăm. Asta o spune mereu, că m-a întrebat de ce, dincolo ea nu există, păi n-aveți destul iad aici. Bravo! În acest context, iată, capătă substanță ceea ce astăzi se numește și ea din ce în ce mai multă amploare, medicina integrativă. Sigur. Și uitați, astăzi este cert. Societatea noastră cheamă de medicină integrativă. Este cert, un fapt. Și până la urmă se vor descoperi în cascadă că și celelalte părți ale corpului omenesc. Vreau să mă refer acum că recent, relativ recent, știința a descoperit modul în care funcționează mirosul nostru. Mirosul omenesc, știți? Da. Ei, mucoasa olfactivă, da? Și știți că la animale și la... Animalele sunt mult mai... Sunt hipermacrosmatice, absolut. Da. Au capacitatea de a simți... Mai receptive decât omul. Mult, da. Dar este partea cea mai veche și cea mai dezvoltată a creierului. De-aia câinii. Așa, da. Nu asta vă să spun. Cum funcționează? Din receptorii olfactivi, știința a demonstrat astăzi că pornesc niște electroni care merg în molecula odorifică, de aceea este și atât de performant încât poți să descoperi o moleculă miros, în aer la, exact, nu știu cât, la un metru cub, să zice, la un metru, așa. Și ce face, ce fac aceste electroni emiși? Culmea, vezi, este tot ca acel ombilic. Care este un energo-informațional acel. Și acei electroni merg în acea moleculă care vibrează. Ei se reîntorc în mucoasa olfactivă și transmit creierului ce frecvență are acea moleculă. Iar creierul transformă într-o senzație subiectivă acea vibrație și spune, este parfum de trandafir sau un miros mai... Deci iată că mirosul este astăzi dovedit, este un fenomen fizic, simț cuantic. Fenomen fizic care are o bază cuantică. Cuantic. Deci noi când mirosim, asta ne spune de că... De nu pricepem, este... dacă formația mea e numai de medicină clasică, nu pricepem mii din asta. Da, asta are și alte repercursiuni. Uitați, fundamentează ceea ce se cheamă aromaterapie și care este una dintre... Medicine funcționale, da. Foarte vechi. La fel homeopatia, care numai informație. Sigur. N-ai substanță. Da. Aici eu aș vrea ca să mă leg de acest cordon. Pentru că pentru mine a fost o problemă. Ce aveți cu cordonul ăsta? Doamne, pe mine m-a pasionat.
M-a pasionat... E legătura între noi și cosmos. Între noi și cosmos. Acea legătură subtilă, da. Energetico-informațională, da. Repet, care nu... Pe care nu o văd decât cei care sunt acolo. Baraduc? Baraduc a fost un neurolog, da? Iar eu, pe cei care i-am citit și am spus, domne, oamenii ăștia sunt nebuni, pentru că pentru o idee au riscat anumite lucruri. Unul dintre lucruri, Baraduc avea o soție și un copil. El era prieten cu Nagarovski. Era Nagarovski, dacă este, a fost primul care a pus în valoare electronografia, dar știința îl ține în catalog pe prima pagină pe Chirlian. Da. Ceea ce Nagarovski a fost prin 1893, Chirlian a venit prin 1900 și ceva, până în 30, nu știu. Amândoi, Nagarovski și Chirlian, că amândoi au plecat din Rusia pe vremea țarului întâi, da, au plecat, s-au certat cu țarul și s-au întâlnit unde? La o bere, la Paris. Și ei își destăinuiau amândoi preocupările. Nimic nu este întâmplător. Și nimic nu era întâmplător, categoric. Ce se întâmplă? De la acest nebun Baraduc, doctor, neurolog, da, el a zis, vreau să văd sufletul, vreau să văd sufletul. Îl percepea ca partea energetică din organism care se desprinde. Are copilul un accident și în loc să-i dea primul ajutor, el căuta să facă fotograme. Da? Nevasta lui a avut cancer. Și pe ultima... sută de metri, faza terminală, a vrut la fel, în loc să caute să-i prelungească viața cu ce să putea, cu un pahar cu apă, da, ca idee, da, el căuta să facă fotograme, să vadă desprinderea sufletului de corp. Vedeți? Ăștia sunt oameni nebuni pe care trebuie să-i iubim. Știți care este cea mai tare lege, da, a Universului? Statuată tot de știința fizicii cuantice. În nicio circunstanță, nicăieri, în nicio zonă a Universului, informația nu poate fi despărțită de materie. Asta înseamnă că... Este cel mai puternic, dacă vreți, lucru demonstrat și care are niște repercursiuni formidabile și a percepției a ceea ce suntem noi, ca oameni, ca ființe. Deci noi suntem ființe de informație. Noi prelucrăm informația... Dacă vreți, atât din interiorul corpului nostru, domnul profesor știe foarte bine cu acei nociceptori, da, cu noi avem, deci suntem un computer extraordinar de complex. Suntem, dar și informație în corp fizic. Da. Dar da, exact, dar și informația externă. Și aș vrea aici să ating puțin și domeniul, hai să zic, în care am oarecare competență, al alimentelor. Alimentele nu conțin numai partea fizică, chimică. Ele conțin informație. Iar metabolismul intermediar este metabolismul informației alimentului. Și aici este cheia pentru care alimentele moderne ne îmbolnăvesc, pentru că ne aduc informații eronate care strică homeostazia informațională a corpului. Și aici este un handicap în medicină. Când vii tu ca nutriționist să faci o corecție, vine un tăi ca nimeni, un doctor, și nu, bă, terminați cu fasolea sau cu cimbru. Dați-mi voie să completez ceva ca unul care am ocupat de medicina chineză. Da. Îmi zis următorul lucru. Când introduci un aliment în gură, da, nu da năvală să-l înghiți. Nu, mestecă-l. Nu. Întâi savurează-l. Trimite-i partea informațională creierului care alimentează corpul este spiritual. Este tocmai mirosul, care este aromaterapeutic. Deci mirosul te îmbolnăvește sau te vindecă. După aceea începe prima fază a digestiei cu fermenții din salivă. Ca altfel îl trimiți în stomac și faza aia, dacă ai înghițit nemestecat, aia nu se mai face. Și depinde cum asociezi alimentele, iară bază deci foarte... Deci toate lucrurile au logică, dar apropo de informația care spune... Iată că ăia gândeau cu mii de ani înaintea noastră că această aromă, această informație alimentează spiritul și partea substanțială, corect, solidă corpul. Extraordinar. Da. Ați învățat dumneavoastră la medicină așa nu, ceva? Nu, nici vorba, dar știința, medicina actuală, biologia, nu recunoaște lucrul ăsta, nu le-a în considerare. Acum, să vorbim un lucru. La facultate îți dau niște indicatori. Problema este fiecăruia după facultate, da, indiferent că faci cu atât mai mult, da, medicină, nu poți avea pretenția să ieși din facultate cu totul. Și despre plante și despre chimicale, corect, care, corect, ne ucid și despre altceva. Total de acord. Și partea spirituală. Asta este problema. Da. În momentul respectiv când te axezi, facultatea îți dă alfabetul cu care ulterior faci frază. Exact.
nu m-am despărțit de firul de argint. Deja că acum venim pe un teren... Faceți obsesie. Obsesie. De ce obsesie? Eu cred că nu există om dintre noi, da, care nu s-a extracorporalizat. De ce spun chestia asta? Mulți dintre noi, dar fără să conștientizeze, ajungem la conștiință, mulți dintre noi spune, băi, parcă l-am văzut pe Ion ăsta undeva, ca idee. Sau, băi, mi s-a părut figura asta comună cu cineva. Băi, mi s-a părut parcul ăsta cu cineva. Băi, cioara asta era pe gardă acum 400 de ani. Nu putem să mergem pe linia deja viu? Da, există fenomenul. E, păi asta e să le explicăm. Nu? Există fenomenul deja viu. Deci există. Deci extracorporalizarea care a avut-o te duci într-o altă dimensiune. Acolo vezi fapte trecute sau fapte în viitor. Da, culmea, deja viu a fost și testat ca veridicitate, în sensul în care persoane și-au adus aminte că au trăit nu știu unde și au zis, căutați în biserica cu tare, în locul cu tare, veți găsi mormântul cu tare. Ăla sunt fenomen deja viu. Au căutat și au găsit. Ăsta sunt fiziologice, dar există și patologice în epilepsia temporală, care este tot altceva. Adică ai sentimentul că cunoști pe cineva fără să-l cunoști. Da, sau că l-ai cunoscut fără să-l cunoști. Da. Deja viu, deja coniu. Da, deja viu, deja veni. De dematerializare. Noi chiar am și arătat în filmul ăsta cum o persoană, uitați-l, da, chiar și acum, da, a trecut prin el. Vedeți? Pentru că trece prin spiritul lui. Prin cei spiritul care au avut accidente de circulație și lumea s-a adunat și vedea că trece prin corpul lui, ziceau că ăstea nu mă văd, calcă peste mine. Da. Că în realitate corpul lui era jos, dar el se vedea de sus. Și că vedea pur și simplu trecea prin corpul lui vertical, adică cel spiritual. Pentru că în prima clipă ei n-au sentimentul că au murit. Da. În primele clipe ei sunt derutați, de abia după aceea când se detașează încep să se zice, asta înseamnă moarte. Dar până atunci el crede că încă există. Istoria contelui Saint-Germain, o știți? Am auzit de el, nu... Da. Nu... E, atunci lăsăm într-o altă emisiune. Deci putem să spunem că moartea este începutul altei vieți? Păi, din ceea ce am vorbit noi... Poate este experiența conștiinței. Credem că da. Și din punctul ăsta de vedere ar trebui să nu ne mai jelim atât, pentru că, practic, toți care vin noi mergem într-o altă... Ajungem în nirvana. Domnul Moraru, toți care au experiența morții clinice pierde pur și simplu teama de moarte. Nu numai asta, sunt complet spiritualizați, cum spunea și acel om de știință. Unii nici nu vor să se mai întoarcă sau au mari regrete că s-au întors. Este, pentru că acolo realmente starea este cu totul alta. Este o iubire copleșitoare, tot se simte acolo ceva extraordinar. Cum spunea el, ca în rai. Da. Iar iadul care m-ați întrebat dumneavoastră, e pe pământ. Îl experimentează unii doar în proporție de 5%. Foarte, și foarte mulți comentatori spun, dacă tu aici prelucrezi în mintea ta și raiul și iadul, hai să le vezi. În orice caz, chiar dacă, mai ales sinucigașii, cei care au săvârșit crime, ajung într-un teritoriu unde, într-adevăr, lucrurile nu sunt deloc convenabile, ei nu rămân definitiv acolo. După un timp de purificare, ei trec acolo unde ajunge toată lumea. Astăzi, tot mai mulți savanți, deci oameni de știință cu adevărat, spun așa. Pe lângă faptul că universul a fost creat ca noi să existăm, spune că universul a fost creat și cea mai tare lege spirituală a universului este moralitatea. Universul a fost creat să fie moral. El, ceea ce spune cine încarcă moralitatea... O bază fundamentală morală. Da. Am spus, da? Universul s-a clădit pe o bază fundamentală morală. Cine încarcă moralitatea ajunge în iad. Așa e, domnul Brăzăr? Deci, creierul nostru respectă el însuși un cod moral, etic. Tot ceea ce este negativ prelucrează într-o altă parte decât ceea ce au o semnificație pozitivă. Și tot ceea ce este negativ are un efect nociv asupra corpului nostru, modifică chimia la nivel de acidite. Pe de altă parte, se emite în spațiu cu efect de câmp și acolo unde întâlnește un câmp similar, se însumează. Și iată-ne cum noi absorbim toate gândurile negre. Domn profesor, eu am citit și cred că e adevărat, că n-am motive să nu cred, există și la noi niște dovezi. Acum le-am văzut și scrise că le-am citit, ale Sfântului din Transilvania, Boca, Arsenie Boca, care în timp ce era încarcerat, era la închisoare, a fost văzut la mormântarea mamei lui. Exact, la mormântarea.
Acum, apropo, mi-a socut o... Dar el nu e plecase din pușcărie. Da, da, și el era acolo, în pușcărie. Un lucru foarte deci interesant. În același timp era și în pușcărie și la mormântarea mamei. E ubicuitatea, asta e în plan de dincolo. Și eu am fost la mormântul lui Arsenie. Deci, ubicuitatea... fizica cuantică asta ne spune. Și am fost chiar la mormântul lui Arsenie Boca, pentru că mi s-a părut ceva deosebit și aveam legătura, ca să vorbesc spiritual, să iau legătura cu el ducându-mă la mormântul lui. Însă, punem problema acum de sfinți, de lumea sfinților. Eu cred, deci e o părere care mi-o asum singur, făcând la logica mea, la cultura atât de mică păcătoam din punctul ăsta de vedere. Mi-aduc aminte, în Belgia, cu ani în urmă, eu am chiar această casetă, e păcat că nu pot să dau, am multe imagini de punctul ăsta, din punctul ăsta de vedere, dar nu pot să le dau pe noua tehnologie pe care o avem la ora actuală. Trebuie transformată, am în VHS, în sistemul vechi. Și acea persoană spune așa, vedeți că eu o să mor. După moartea mea, vă rog să mă îngropați într-un coșciug cu, să zic, de plumb. Zi și făcut. Da? Ultima dorință a persoanei respective. Acum au început ăștia să o monitorizeze. Ia stai, domnule, să vedem. Da? După 50 de ani, urmașii, da, au desfăcut testamentul. Hai să vedem ce se întâmplă. Anunță organele locale, așa cum se procedează, și desfac coșciugul. Ea le și spune, vedeți că eu o să fiu conservată. Au desfăcut-o ăștia, tu, pac acolo, și când au văzut, omul nu era descompus. Da, sunt mai multe cazuri de asta. O secundă, acum înseamnă că toți trebuie explicate. să treacă în lumea sfinților dacă nu au putrezit? Eu cred că nu. Asta e o chestiune de biserică, corpul de teologie. Corpul și corpuri. Asta e o chestiune de teologie. Da. Pentru că unii spun că nu intră în putrefacție pentru că în alimente ar fi o serie întreagă de substanțe care și asta poate să fie. Nu, dar dumneavoastră, eu așa am perceput că ne-ați întrebat dacă în acel caz, când probabil nu erau conservanți în alimente. Nu erau. Acum, deci acum este explicabil. Acum 10-100 de ani. Deci acum este explicabil și lucrurile au fost lămurite, nu de ieri de azi, de vreo 40 de ani de nemți, care au făcut și analize în cadavrele care nu s-au descompus. Au văzut acolo conservanții. Conservanții sunt neselectivi. Dacă omoară bacteriile, vă dați seama care altfel... Deci sunt reducătorii, care pot fi bacterii, pot fi... E o întreagă... Vidu te conservă. Acolo la un astfel mai multe de condiții care problema da, de conservare din punctul ăsta de vedere. Deci, știți, este relativ dacă vidu te conservă, pentru că sunt microorganisme anaerobe și care trăiesc foarte bine fără aer, fără oxigen, de exemplu. Astăzi, deci, un factor care duce la neputrezire sau la încetinirea fenomenului de putrezire sau a cadavrelor sunt conservanți, este clar. Astăzi dovedit din alimente, acest conservant din timpul vieții se acumulează, ei nu pot fi metabolizați, asta e, corpul nu poate scăpa de ei. Și toate programele de detoxifiere nu pot elimina toate toxinele. Poate discutăm o dată și despre detoxifiere, că este un proces biologic foarte complex și care începe de la nivel celular. Dar știți că medicina alopată nu dă doi bani pe el? Păi înseamnă că... Nici pe programul de oxigenare care s-a luat premiul Nobel. Nu pun accent pe multe. Păi nu pun accent, pentru că omul nu este văzut holistic. Omul este astăzi văzut pe bucățele. Ori omul, din punct de vedere al științei actuale, deci Norbert Wiener a fost primul care nu a făcut teoria informației, iar von Bertalanffy a aplicat-o la ființele vii. Deci noi suntem... teoria sistemelor. Noi suntem un sistem cu subsisteme în care nicio celulă din corpul nostru nu este independentă. Dacă devine independentă, înseamnă cancer. Și sigur că noi trăim și murim la nivel celular. Că începusem de la început... Suntem o celulă mare formată din miliarde, trilioane. Știți că avem celule mai multe decât stele în galaxie? Da? Conexiunile din creierul nostru sunt 10 la puterea 1 milion. Iar numărul de atomi de univers sunt 10 la puterea 80. Ia face socoteala. Cine e cel mai complex? Eu că sunt creierul mai rar decât dumneavoastră. Creierul decât universul. Exact. 10 la puterea 1 milion de conexiuni. Da. Și numai 10 la puterea 80 numărul de atomi de univers. Vă realizați? Este cea mai complexă structură
funcțională din univers, creierul uman. Din universul cunoscut, sigur. Evident. Astăzi este și teoria multiversurilor și alte. Ne apropiem de final și înainte de toate, eu vreau să vă invit să mai continuăm cu astfel de idei, păreri și lucruri științifice studiate din punctul ăsta de vedere, pentru a învăța că, practic, nu suntem ceea ce suntem astăzi, ci putem fi și ceea ce vom fi și mâine și poimâine. Și nu suntem ceea ce părem a fi. Exact. Și dacă nu sunt ce par a fi, nu e? Dar luăm și o chestiune chiar cu detoxifierea. S-au văzut că moleculele astea care sunt toxice, practic, acționează în domeniul cuantic. Dacă lasă sau nu lasă anumite spectre, fie este cancerigenă, fie nu este. Și asta se face foarte bine, se vede la stereoizomerii chimici. De exemplu, molecule de tipul benzpirenului. O mică modificare în conformația moleculei o face fie să fie cancerigenă, fie să nu fie cancerigenă. Ce înseamnă cancerigen? Da? Cancerigen înseamnă că informația din acea moleculă destabilizează homeostazia informațională a întregului. Asta face o dezordine informațională. Începe să mulțească haotic. Da. Deci se întrerupe legătura dintre fiecare celulă, pentru că fiecare celulă discută cu fiecare celulă din corpul nostru și ascultă pe fiecare celulă. Nu numai din corp. Este self-signaling. Ideea Prigojin, care a luat pe un nou, spune și într-un sistem fizic, ultima moleculă știe ce face prima de aici. Absolut. Și se așează fiecare la locul ei și își primește funcție. Iar suma subsistemelor... De sistem fizic neviu. Sigur. Atunci înseamnă că informația este peste tot. Peste tot. Da. Da. Acum este momentul premierii și înainte, dragi telespectatori, trebuie să-i premiem pe acești mari profesori care ne-au învățat, da, ce înseamnă lumea de dincolo. Deci nu e chiar atât de tragică lumea de astăzi. Da? Dimpotrivă. Dimpotrivă. Experiența morții clinice e una extrem de optimistă pentru viața noastră. Da. Și atunci este firesc nu să le mulțumim că a venit aici și este bine, după ce are momentul premierii, să le dăm și să vă dăm și dumneavoastră, le dedicăm și dânșilor o melodie cu o fetiță de 9 ani, Ave Maria, sper că vă place. Cred că vă place și Dovlecelul, da? Mie îmi place deosebit Dovlecelul pentru care are o entropie foarte mică. Și are energie de la mine, uitează la piept, da? Nu orice Dovlecel, atenție, nu orice Dovlecel. Ăsta, domnule academician, ăsta puteți... E viu sau nu e viu, domnul doctor? E viu. Îl puteți ține pe masă și să vă uitați la el încă 112 ani de acum înainte. Ca sistem viu, ca sistem viu, să-l admirăm ca pe un sistem viu. Ziceți, bă, dar prost să fie primit. Cât conștientizează că ce aveți dumneavoastră în mână totuși este o ființă vie. Da, și ajută foarte mult la pancreas și uitați-vă că... Dar dacă faceți din el tocană, mai e viu? Nu. Eu de obicei... Păi măcar de o tocană trebuia să ne dați, domnul Moraru, așa. Data viitoare, nu e o problemă. Da, ca o insulină vegetală, deci ajută foarte mult pancreasul și trebuie să spunem că dăm niscaiva insulină vegetală și e bine să-l tăiem chiar felii, aveți o altă rețetă, da, felii și putem să-l mâncăm cu puțin ulei de măsline, de nucă, ca să-l condimentăm cu niscaiva rozmarin. Crud, așa, da? Și ia cât... Crud! Este foarte bun ca să punem în valoare insulina vegetală. Ziceți, bă, dar prost să fie primit, Moraru au dat și profesorii au luat șpagă de la Moraru. Mai știți că mâine nu ajungeți la închetă? Da. Îi așteptăm pe capul nostru să învățăm ce e în lumea de mâine. Dragi telespectatori, ne luăm. La revedere la dumneavoastră și urmăriți acest ciclu de emisiuni.